Când sunt cu tine și mă simt bine, fac ce spune inima, Valentina. Asta e gagica lui Bocus. De fapt e gagica noastră de ieșiri, Valentina o cheamă. Hai că ne filmează și lumea. Aici, aoleu, accident ceva? Au accident? Bă, ești nebun, nu cred. Doamne ferește! Bă, ești nebun? Mamă, mamă, hai cu aia, hai repede! Mamă, nu, să-mi bat pula. Bă, nu cred, coai. Mamă. Ce s-a întâmplat? Știi ceva? Băiatul e bine? E bine, da? Băi, nu cred. Bă, nasol, bă, încă un accident în puii mei, ziua și accident. Oh, stați bălipelea pe mine, n-am ce să vă arăt. Bu! Bă! Hai să dăm drum. Băi, cum mi-a stricat toată ziua, iar am văzut așa ceva. Iar în puii mei, băgam mea și picioare. Și aveam un mood bun așa, mi-a dat moodul peste cap în puii mei. Urât a fost oricum.